Salutare, dragi prieteni! Suntem în crescătoria noastră la Oradea și o să vă prezentăm în premieră puii din generația 2024, primii pui mutați în crescătoria noastră. O să vedeți puii pe care am reprodus în crescătoria noastră de reproducție, precum și o parte din ei sunt pui aduși din crescătoria lui Marian Ilie și al lui Mircea Stan de la Timișoara, pentru că așa cum eu îi trimit lui Marian porumbei, așa îmi trimite și el, începând cu anul acesta. Dar haideți să-i dăm bătaie. Porumbeii primesc hrană de reproducție, puii, iar această hrană va fi suplimentată astăzi cu Healthy Oil și cu Protein Plus. Facem asta cam o dată pe săptămână pentru ca porumbeii să aibă parte de o dezvoltare armonioasă. Healthy Oil, așa cum știți, un amestec de 9 uleiuri care acționează foarte, foarte bine atât pe intestinal cât și pe zona respiratorie. Ideea este să creștem o generație de porumbei care atât la reproducție cât și în cursul vieților să nu primească, dacă va fi posibil, niciun antibiotic deloc, sper eu, niciodată. Pun aproximativ Healthy Oil astfel încât să umezez boabele, nu foarte tare. Puteți respecta, bineînțeles, doza de pe ambalaj. Da, mie îmi place să-l pun la ochi, după cum este necesar. Iar peste boabe vin cu Protein Plus. Așa cum v-am spus, porumbeii primesc asta, puii primesc asta o dată pe săptămână. Protein Plus este un produs extrem de complex cu 4 tipuri de proteină, cu MSM, un produs care ajută foarte mult și la nivelul articulațiilor, nu doar la nivelul musculaturii. Și mie îmi place foarte mult cum se dezvoltă porumbeii cu el. Acum suntem în crescătoria puiilor. Așa cum ați văzut, le-am pregătit mâncarea, dar prima dată voi lăsa puii afară, după care le voi pune hrana, astfel încât ei, la întoarcere, să găsească hrana în crescătorie. Ce obținem prin asta? Le stimulăm un interes al puiilor după zborul zilnic să se întoarcă în crescătorie pentru a mânca și a-și petrece cel mai mult timp al lor în crescătorie și nu afară. Și cu asta întărim într-un fel sau altul disciplina. Puii sunt totuși la început de drum și încă nu sunt foarte, foarte bine dresați și învățați cu toate lucrurile. O parte de ei, veți vedea, ies imediat, alții mai lasă de dorit, dar cu răbdare îi antrenăm și învățăm ușor, ușor pe toți cu ce au de făcut. Haideți, dragilor! Hai! Vă e frică de cameră și vouă, a? Așa cum v-am zis, e un proces de învățare în care trebuie să avem răbdare. Fiecare pui trebuie ajutat să înțeleagă ce vrem de la el. Așa, toți puii au fost lăsați afară. Unii au plecat deja în zbor, sunt deasupra noastră. Alții mai au de învățat despre acest lucru. Puii sunt aici cam de 2 săptămâni, încă n-au învățat cam tot ce au de făcut, dar la întoarcerea în crescătorie vor găsi mâncare,
Doza este cam o lingură pe porumbel. Și bineînțeles le vom pune și apă. Și până zboară, haideți să le pregătim și apa, ca atunci când se întorc în crescătorie să aibă de toate. Hrană, apă și minerale. Așa cum știți, folosim foarte mult Magic, mai ales la pui, pentru o sănătate intestinală perfectă folosim mult Magic. Adăpătorile pui versus zburători sunt diferite. Cred că e un lucru important să nu le combinăm între ele pentru a preveni, dacă este cazul, transmiterea unor probleme. Și vom pune la 1,5 litru de apă 3 ml de Magic. Și așa cum v-am spus, vom merge înăuntru și vom pune apa ca puii să o găsească atunci când revin de la zborul zilnic. Este foarte important ca puii să știe că crescătoria este mediul lor cel mai safe. Ei pentru asta vor începe să se întoarcă de la concursuri, pentru mediul sigur, în care se simt confortabil, în care au tot ce le trebuie, apă, mâncare, minerale și un loc de odihnă. Este foarte important ca ei să înțeleagă lucrul ăsta și să înțeleagă că aici este locul în care sunt protejați, că aici este casa lor. Și asta îi va face să se întoarcă puțin mai repede de la concursuri. Și cu puțin noroc, puțin mai repede decât ceilalți porumbei ai competitorilor. Și ultima chestie de la pui este Turbo Grid Mixul, care la fel îl punem în crescătorie ca să-i aștepte pe juniori. Esențial pentru o dezvoltare armonioasă, pentru care calciu, vitamine, pietricele, scoică, câteva semințe mici să-l facă mai atractiv. Foarte bun și foarte necesar. În încheierea videoului nostru despre puii noștri de 2024, câteva mici sfaturi. Fiți foarte atenți mereu la starea și la comportamentul puiilor, la felul în care găinățează. Iar la stare și la comportament, puii și porumbei în general trebuie să fie mereu activi, mereu atenți. Vă uitați la ei și când stau pe crescătorie și când sunt în crescătorie, cum se comportă, cât sunt de atenți, cât sunt de activi. Ochii trebuie să le strălucească, nările trebuie să fie curate și albe și mereu să urmăriți aceste lucruri pentru a fi sigur că porumbei au o dezvoltare armonioasă. Puii noștri au avut parte deja de al 3-lea vaccin. La început au fost vaccinați cu Lasota, când erau încă în cuib, undeva pe la 21-22 de zile. La aproximativ 10 zile după Lasota, 10-12 zile, au primit Nobilis, vaccin de paramixoviroză, și la 21 de zile au primit deja primul RP. La următoarele 21 de zile vor primi din nou RP și vor fi vaccinați de data asta, în 2024, puii noștri vor fi vaccinați la fiecare 21 de zile, ori cu Paramixo, ori cu RP, ori cu Diftovac, și în funcție de vaccinurile pe care le găsim disponibile pe piață. Cu un astfel de management sperăm să creștem o generație de pui puternică care să ne ajute la concursurile viitoare. Dacă v-a plăcut, dați un like, spuneți-mi asta în comentarii și, bineînțeles, dacă încă nu v-ați abonat, vă invit să o faceți pentru a fi alături de comunitatea noastră columbofilă. Multe salutări de la Oradea!